M-am născut deci într-un oraș fără cer, alternând șirurile de case de chirpici cu atelierele uzinale. Orașul copilăriei mele se întindea de-a lungul râului, într-o vale străjuită de ambele părți, de dealul Cruce într-o parte, de dealul Gol în cealaltă. Culmile dealurilor erau însă unite, ca o punte peste Valea Bârzavei, de un smog negru, cenușiu, impenetrabil. Am pornit să facem un film despre o zi din viața unui român la Los Angeles. Dar întâlnirea cu marele poet, filozof Toma George Maiorescu ne-a îndreptat cursul spre adevărata întrebare, singura care merită explorată. Cum aflăm care ne este rostul în viață? Dragă Maiorescule, am primit rândurile dumitale și m-am bucurat de toate veștile. M-aș bucura mai ales să se împlinească cele cu privire la literatură. Eu n-am trăit decât pentru asta. Și foarte greu aș putea, mai ales la vârsta mea, să trăiesc pentru altceva. Ce înseamnă de fapt a trăi pentru literatură? Coloana vertebrală a biografiei mele sunt cărțile mele. 50 de volume de poezie, proză și filozofie. Ce înseamnă a-și dedica viața artei? Și cum se împacă viața de familie, obligațiile diurne și exigențele sociale cu o viață dedicată artei? Viața personală a fost tot timpul subsumată misiunii principale pe care o am în lumea asta. Să scriu. Los Angeles aleargă între ocean și canioane cât e ziua de lungă, în sandale și șort. El știe că nu în amfiteatre sau stadioane se adună centum pungă și businessul devine sport. Cultura nu e un act de consum unilateral. Ea dă, dar și cere. Succesul uneori e mai puțin complicat ca un cozonac banal. Scuzați comparația purpurinară. Rețeta e simplă. Amesteci făina ușoară a unei istorioare cu 3 lingurițe pudră de umor, spargi peste ele niște ouă de filozofie cât mai cerțoasă și vâri coca în cuptor. Poți să te așezi apoi liniștit la masă. Burtă verde a căzut în plasă. Mai complicat e să scrii poezie, adică să captezi în fiecare silabă o rază, cum s-ar spune mai doct, să transformi fotonii în sunetele cetății, să exprimi în țipătul clipei lumina eternității. Mai complicat e să captezi cu antena inimii și nu cu una solară parabolică, tocmai cosmogonica, adică nașterea din hău a timpului tău. Sensul vieții este viața însăși. Viața. Și de aceea cea mai mare responsabilitate a omului este să întrețină această viață, indiferent dacă e viața unui cățel sau viața unui bătrân inutil.